Calea Cernețiului este o arteră importantă din drobeta Turnu Severin, care face legătura cu satul Cerneți, dar și cu centura ocolitoare a municipiului. Astfel, edilul Marius Creciu a inițiat proiecte de modernizare a infrastructurii rutiere în zonă, în prezent fiind reabilitat podul de pe această stradă. Ia, vezi că vine. Una din principalele priorități ale primarului municipiului Drobeta Turnu Severin, Marius Creciu, a fost modernizarea cartierelor mărginașe, întrucât acestea să arate la fel ca o zonă centrală. Acest lucru a devenit realitate, iar cartierele Banovița și Apolodor au fost reabilitate la standarde europene. Săptămâna viitoare, miercuri, joi, ar trebui să fie gata. Da. E foarte bine. Trotuarele nu e problemă, că le facem și pe alea, dar important este calea de rulare, să dăm drum, că asta e zona industrială, oamenii circulă des și avem posibilitatea să nu-i genăm în transportul. Izolația membrana și... L-a făcut trainic, așa, să... În prezent se lucrează la podul ce traversează principala arteră, Calea Cernețiului. Este ultima zvâgnire pe care o avem pe Calea Cernețiului, în sensul în care strada este asfaltată, trotuarele sunt executate, doar acest pod pe care a trebuit să îl reluăm de la zero, inițial am fi vrut doar să-l reparăm, dar în momentul în care s-a intrat la interior s-a văzut că el nu mai poate fi folosit în siguranță și atunci am decis pentru un proiect nou să-l reabilităm total. Din punct de vedere al circulației autovehiculelor, maxim o săptămână ne spun oamenii, da? De săptămâna viitoare ar trebui să înceapă, dar până continuarea trotuarilor se va termina undeva în jur de 1 decembrie. Nu este o tragedie, e o perioadă scurtă, dar putem vorbi din acel moment de Calea Cernețiului ca o stradă perfect circulabilă. Primarul municipiului Drobeta Turnu Severin, Marius Creciu, anunță că va depune toate eforturile ca modernizarea Severinului să continue, indiferent de situația financiară de care dispun autoritățile locale în acest moment. Era o stradă, o cale de transmisie între Severin și Cerneți, intens circulată, și era necesar să o reabilităm. Ea este reabilitată pe fonduri europene, totul este făcut pe fonduri europene, a ajuns și cu alte străzi adiacente, proiectul undeva în jur de 9 milioane lei noi. Continuăm să modernizăm Severinul, continuăm să ne ocupăm de aceste cartiere care au fost lăsate de-a lungul anilor. Știm foarte bine, lucrăm și în Schela, lucrăm și în Dudaș, aici suntem în Banovița, lucrăm și în Apolodor. Să sperăm că anul viitor, dacă nu cel târziu în 2023, să putem vorbi de toate cartierele Severinului ca niște cartiere la standarde moderne, la standarde normale, să zic așa, cum avem în zonele centrale, așa să avem și aici. Oricum, foarte mulți din cetățenii Severinului vin în aceste cartiere și efectiv nu le mai recunosc. Dacă condițiile meteo vor fi favorabile, circulația va putea fi reluată până la sfârșitul acestei luni. Suntem pe Calea Cernețului, unde s-a executat un pod din prefabricate de 3, s-a turnat placa de pantă pe el, s-au făcut umplăturile în față și în spate drenul, urmează membrana pe pod și trotuarele. Calea de rulare va fi gata, cred că, în aproximativ o săptămână, urmând după aceea se execute trotuarele stânga-dreapta. De asemenea, primarul municipiului Drobeta Turnu Severin, Marius Creciu, anunță cetățenii din cartierele Banovița și Apolodor să se racordeze la rețeaua de gaze naturale în această perioadă, deoarece urmează să fie amenajate trotuarele și nu vor mai fi permise spargerile pentru accesul la rețea. Cât privește rețeaua de gaze, în cartierele Banovița și Apolodor lucrăm la această rețea. Îi rog pe toți cei care sunt de-a lungul acestor rețele să meargă la Mehedis Gaz, să depună documentele pentru a se racorda la gaze.
îi și atenționez pe această cale că dacă nu se racordează acum, în această perioadă, după ce asfaltăm 5 ani de zile, nu mai intrăm, nu mai spargem străzile nou făcute. Este important să înțeleagă fiecare dintre ei că gazele sunt o prioritate, ar trebui să fie o prioritate, îi ajută foarte mult. Aceste racorduri le plătesc oamenii pe banii lor, urmând ca în decurs de 5 ani să primească de la furnizorul de gaze, de la Mehedinți Gaz, să primească banii înapoi. Așa e procedura. Acum ei nu au bani Mehedinți Gaz să facă aceste racorduri, dar oamenii le pot face pe banii lor, urmând să primească în 5 ani de zile bani. În acest moment nu se mai poate circula pe calea Cerneciului, fiind stabilite rute ocolitoare.